23 secunde, care se numește plată de car și glori care exista atunci. Dacă vreți să vă bucurați, jucați cu ceea ce ne vine de la stele. Vă invit să coborâm în mină, nu cum era într-o poezie din primul meu poezie recitată la observare. Tatăl meu coboară în mine ca să smulgă fierul. Hai să coborâm în mine să măsurăm fierul care vine dintr-o stea cu ajutorul unui detector care are 100.000 de tone de argon lichid. Și acest experiment, România e parte de la început, Uniunea Europeană ne-a acceptat și astăzi facem parte din acest proiect și avem ce lucra 50 de ani. Dacă vreți să aplicați SF-ul și să vă înlocuiți părți din trupul dumneavoastră fără să fiți diform sau altceva, să vă mântiți viața, hai să facem fizică medicală, hai să facem nanostructuri și să înlocuim baza